Luna iunie deschide sezonul de vară în mai toate domeniile de activitate. Pentru agricultori, cireșarul reprezintă și luna primelor recolte. În această perioadă, culturile de grâu trec prin etape de înspicare, înflorire și de formare a boabelor. Fermierul Ioan Mihali cultivă în Lugoj, în județul Timiș, peste 50 de hectare și a venit la evenimentul Școala de Soiuri din Gătaia în 31 mai pentru a vedea rezultatele unei tehnologii aplicate în tocmai și pentru a compara stadiul culturilor din câmpurile experimentale cu cel al cerealelor din ferma proprie. Sunt a doua oară aici la Gătaia, unde am fost invitat să vizionăm câmpul de soiuri a domnului Guler și mă bucură deosebit faptul că mai sunt și oameni în țara asta care se ocupă de promovarea soiurilor în producție. Adică, ce înseamnă? Aceste soiuri se creează de stațiuni, de institute și pentru a ajunge să fie cunoscute de fermieri, ele trebuie cineva să le prezinte, să le arate în câmp, ca fermierii să-și facă o viziune asupra lor și să vadă ce producții să obțin, cum să comportă în zona respectivă. Cultura de grâu la ora actuală se prezintă foarte bine. Eu am mers pe două soiuri străine, Mulan și Akratos, care sunt două soiuri mai tardive, dar la ora asta arată foarte bine, nu au boli și sper că o să obținem o producție bună. La soia, deci merg pe proteinca, un soi sârbesc care în zona noastră se comportă bine. La porumb mergem, am și o experiență cu mai mulți ibrizi de porumb, o suprafață mai mică de 5-6 hectare și merg tot pe hibrizi nemțești. Eu știu dacă pot să spun firma Saten Union, Montoni, Cronus Umbra, niște hibrizi foarte buni și de producție. Până la această perioadă, ploile care au fost au compensat lipsa de umiditate din sol, care a fost din toamnă, după că știți că în toamnă nu am avut apă. Zăpada totuși n-a reușit să compenseze necesarul de apă, dar ploile astea venite acum au compensat. Singura problemă care a mai încurcat un pic lucrurile a fost frigul din temperatura scăzută din timpul nopții, în unele zile fiind chiar 5-7-8 grade, ceea ce a influențat vegetația plantelor. Acestea au stagnat, da, și au îngălbenit, dar acum sperăm să-și revină în continuare și să obținem producții bune. În zona noastră este foarte bun, deci toate culturile care s-au pus până la această oră arată foarte bine, cu mențiunea că trebuie îngrijite în continuare. Încrezător în potențialul agriculturii românești și interesat de noutățile pieței, fermierul francez Philippe Deguil a participat și el la evenimentul de la Gătaia pentru a afla cât mai multe informații despre grâu, soiuri noi și tehnologii eficiente. Cultivăm 5500 de hectare. Planul culturii este grâu, porumb, 1800 de hectare de grâu, 1200 de porumb, 1200 sau 1300 de floră soarelui și 1000 de hectare de sorgo. Cultura de toamnă este frumoșică, așa se spun, eu cred. Nu este așa grozav, mă place o parte, este foarte frumos și o parte mai puțin. Cauza timpul a plouat mai puțin sau mai mult, sau cu zepada mai mult, sau cu iarna grea, mai grea, mai puțin grea. Cum eu am spus, o parte este foarte frumos și o parte mai puțin. Nu știu, sperăm că noi facem identic producție ca ne trecut, dar nu știu. Nu știu, este foarte, foarte diferit, depinde de zonă. Noi am semenat o parte, un mare majoritate în perioada optimă, dar cu timpul că este ultima săptămână, noi nu am interziat. Până acum nu este așa, dar noi nu știm încă, porumbul și floră și sorgo este prea de vreme că noi vorbim. Și grâu la fel, grâu se poate că are, dacă nu mai vin ploi acum și este foarte mare caldur, se poate afecta în producție și în calitate. Fiecare zi îi aduce pe agricultori mai aproape de momentul în care vor intra pentru prima dată în acest an cu combina în lanurile de cereale păioase.
Aici, în zona asta de după Timișoara, campania de recoltare o să înceapă mai devreme. Deci, în zona noastră, după 5, 6, 7 iulie, o să începem și noi recoltatul cerealelor. Agricultorul rugojean preconizează pentru acest an o producție medie de circa 5-6 mii de kilograme pe hectar. Asta cu condiția ca fenomenele extreme care ar putea compromite recolta să ocolească zona sa de cultură. Valorificarea producției se face și în acest an fie direct din câmp, la momentul recoltării, fie pe baza unor contracte semnate anterior. Grâul anul trecut noi am vândut foarte mult, 70% din producția noastră este vândut în general, nu numai grâu și porumb și restul, este vândut în țară. Dar de firma intern unde noi vândem și ei vând la export o parte din el. Este o firmă Agrigros că noi vândem de mulți ani, că noi colaborăm foarte bine, Smithfield, firma americană care fac crescătorie de porci și Don Carlo, unde noi suntem acum. Și un firma elvețeană care vând în Europa, în general. Anul ăsta eu sunt un pic dezamăgit, noi am crezut toți agricultori că crește prețul și prețul sunt aproape la fel ca anul trecut. Noi am făcut deja de precontract, jumătate de producția noastră este deja contractat. Fermierilor le-au fost prezentate peste 40 de soiuri de cereale păioase, grâu și triticale. Aceștia au observat și au notat caracteristicile semnificative ale fiecăruia. Vor decide însă dacă vor prelua spre cultivare unul dintre acestea, abia după